Bună dimineața tuturor! În sunet de bormașină începem steluța numărul 2. Asta e ușor diferită față de... Asta vom face în episodul de astăzi. Asta am început-o ușor diferit, dar nu e nicio problemă. O punem deoparte acolo. Asta se va face acum. Bineînțeles, dacă am două, nu o să socotesc că ar fi trei steluțe pentru clip. Pur și simplu trebuie să-mi fac un fel de mostră pentru că sunt modele luate de pe internet. Și schema a fost cam dubașă. Și eu trebuie neapărat să lucrez una înainte. Când o să se încarce bateria, o să fac și pe asta, dar până acolo ne apucăm de numărul 2. Începem cu 4 ochiuri de lanț. Vă rog să scuzați vecinii că s-au apucat de treabă înainte de Crăciun cu puțină vreme și am mutat găuri de 3 zile. Le unim în cerc astea 4 ochiuri de lanț. Și acum facem 3 piciorușe mari de, cu 2 ochiuri de lanț de 6 ori. Deci odată am ridicat rândul că nu putem minte să facem așa piciorușul mare. Ăsta o să țină în loc de picioruș mare plus încă 2 ochiuri de lanț. Ăsta ar fi 1. Și încă de 5 ori facem în cercul ăsta pe cât putem. Pe cât se poate vedea. Piciorușe mari. Cu câte 2 ochiuri de lanț. În total să avem 6. Două, patru, cinci, mai facem un picior mare. Deci două, patru, șase, încă două ochiuri de lanț și prindem aici în piciorul ăsta. Deci două, patru, șase. Așa. Peste ochiurile de lanț o să avem 3 piciorușe mari, 2 ochiuri de lanț și iarăși 3 piciorușe mari. Treaba o să fie înghesuită, trebuie să fim foarte atenți, una, două. Peste tot o să avem 3 piciorușe mari în arcadă, 2 ochiuri de lanț și iarăși 3 piciorușe mari. Vă mai informez o dată că materialul e la timidan, lurex cu bumbac și croșeta e 2,5 mm. Deci am mers cu ochiuri alunecate până unde avem cele 2 ochiuri de lanț și facem un popcorn din 5 piciorușe mari. Odată facem așa 3 ochiuri de lanț ca să ne putem ridica în rând cu încă 4 piciorușe mari. Adică le facem, dar nu le încheiem. 4 și cu ăsta 5 amul închidem. După aia 5 ochiuri de lanț. Da. Și iarăși popcorn pe 5 piciorușe mari.
De fapt, ar fi scoică, dar și cum se numește în română. Eu le zic popcorn, că am tot dreptul să fac pe canalul meu ce vreau. Le închidem. Da? Bun, cu 5 ochiuri de lanț. Între grupele astea și mergem iară peste ochiurile de lanț și la fel facem popcorn, 5 ochiuri de lanț, popcorn. 3, 4, 5. Și arăți 5 ochiuri de lanț, 3, 4, 5, popcorn, 1, 2, 3, 4, 5, închidem 5 ochiuri de lanț. Așa. Și mergem la grupa următoare. Acum facem 5 piciorușe mici peste ochiul de lanț dintre secvențele astea de popcorn. După arcada lor. 3, 4, 5, după care 5 ochiuri de lanț. Un picior mic între secvențele duble. Deci aici ai picior, aici ai un popcorn și un popcorn lucrate în aceeași arcadă. Aici avem lucrat neapărat 5 piciorușe mici și între secvențele duble de popcorn, da, pe arcada asta, un picioruș mic, da, și să nu uităm că avem câte 5 ochiuri de lanț de o parte și de alta, da, iarăși 5 piciorușe mici între popcorn. Cinci ochiuri de lanț și aici am un picior mic și iarăși 5 ochiuri de lanț și tot așa. Se pare că am ajuns la ultimul rând și vom face în felul următor. 3 ochiuri de lanț. Două piciorușe mari, una după alta. 1. 2. Da. Un picot de 3 ochiuri. Clasic. Iarăși două piciorușe mari, una după alta. 3 ochiuri de lanț, pentru că trebuie să mergem în jos, că aici am avut început cu 3. Acum mergem în jos. Și 3. Ne prindem aici. Facem 5 piciorușe mici. Peste lănțișorul ăla din rândul anterior. La fel, iarăși aici facem
Păstă lănțișorul ăsta la alt, iarăși. 5 piciorușe mici. Trei ochiuri de lanț. Două piciorușe mari, una după alta. Un pico. De trei ochiuri de lanț. Aici, în ultimele două, avem câte un piciuruș mare. Iarăși cele trei ochiuri de lanț. Și aici, cinci piciorușe mici. Și de aici se repetă toată nebunia. Undeva pe aici, la ultimul, voi face agățătoarea. În loc de picot de 3, voi face de 20. Ceva de genul. Puteți să faceți și mai mare. Continuăm. Bun, și aici închei steluța. Când o să am toate cele 10 steluțe gata, o să le finisez pe toate și o să le blochez. Și bineînțeles să le dau cu arace de lemn. Nu mai am multă baterie, așa că nu mai filmez astăzi. Așa că ne vedem la steluța numărul 3. Spor!